Luci, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom face o rutină de skincare plus make-up împreună. Când am început rutina de skincare, am început cu acest cleanser de la CeraVe, care e foarte bun, e cel verde gel de curățare. Acum voi folosi acest toner de la Revox. L-am luat din greșeală pe cel greșit, dar astăzi îl vom încerca. Este acel cu acid hialuronic și face wash. Nu-mi prea place, dar hai să încercăm. Deci l-am constatat deja de la început, e un pic cam waterproof și trebuie să dai cu foarte multă apă ca să ți se ducă de pe față și mâini. Nu am fost la școală pentru că nu m-am simțit și încă nu mă simt bine, doar că am zis că dacă tot am zi liberă să încerc să fac un videoclip, deși nu mă simt foarte ok. Așa, să continuăm acum. După toner voi aplicați serum de la The Ordinary cu acid hialuronic 2%. Serumul este foarte lichid și eu nu prea știu să folosesc serumul lichide foarte, așa că e un pic cam greu de folosit pentru mine, dar când mă voi obișnui, sigur voi reuși. Deci, în considerare e foarte bun oricum. Acum voi da un pic cu această chestie, nu știu cum să numesc, roller. Trebuie să-mi cumpăr oricum un guașa cât de curând, pentru că, da, am auzit că foarte bune și chiar vreau să încerc și guașurile acelea de forma a feței, de dat forma la față și de asta. Acum vă folosim serum de acne, acesta de la Bioel, l-am luat din DM și efectiv e a doua oară când îl cumpăr, pentru că prima dată n-a făcut absolut nimic. Dar acum am început să folosesc și mai des decât atunci și chiar își face efectul. Eu sunt o persoană care se stresează foarte mult, efectiv din orice, așa că îmi aplic pe toată fața de obicei. Acesta de zi, am unul de zi și unul de seară. Acesta de zi îl aplic pe toată fața pentru că, da, mă stresez foarte mult și seara nu-mi place să aplic o tonă de produs pe față din absolut nimic. Acum voi folosi acest, de fapt nu o să-l folosesc, ăsta e un moisturizer nou de la Bioma ce mi-l-am cumpărat, dar nu o să-l folosesc încă, o să-l folosesc pe acesta de la Bioma, acesta din Franța încă. Tot ce am folosit la Bioma sunt moisturizerele astea două, dar ce am constatat că sunt produse foarte bune, deci probabil și restul produselor de la Bioma sunt bune, efectiv. Nu am avut nevoie de altceva, așa că de-aia nu mi-l-am luat. Acum, pentru ultimul pas de skincare, vom aplica acest SPF de la Revox, care vedeți că e ca și marului la cât de bun e și până la cumpăratul. Videoclipul de astăzi îl face make-up-ul meu basic, care îl fac de zi cu zi și e foarte ușor de făcut. Dacă vreau pot să stau jumătate de oră, 40 de minute pe el, dar dacă vreau pot să stau și 20 de minute sau 15, depinde cum am chef și timp. Ok, acum începem partea de machiaj. Folosesc SPF-ul ca un prim primer, pentru că eu voi folosi două primere. Acum vom aplica SPF-ul, voi lua pensula mea de pudră și voi lua pudra a mea de aceeași culoare cu tenul meu, bine, aproximativ. Nu voi aplica pe absolut toată zona feței, pentru că îi va ține machiajul mult mai mult dacă fac așa, deși nu plec cu el. Iar acum mă voi da cu niște fixing spray de la She. Iar până se usucă și greu de fixare, voi folosi acest gel de fixare a sprâncenelor și a părului, deși îl folosim pe păr astăzi, de la Essence. De obicei, pur și simplu îmi fac skincare și dau și pe sprâncene lichid ca să le pot îndură mult mai ușor și o fixăm, așa că pur și simplu dau de 2-3 ori peste ele și e perfect. Acum că s-a uscat și spray-ul de fixare, voi folosi un primer de la Essence, ori pe acesta de obicei cu watermelon, ori pe acesta poreless. Astăzi am folosit pe acesta de por pentru că simt nevoia, nu știu de ce. Primerul ăsta e aproape dat, așa că trebuie să ajung urgent la DM să-mi cumpăr altul, deși ne-am unul de la Essence, dar nu pentru por, dar vedem cum mă descurc cu acela până atunci. O hidratare bună a feței este esențialul în machiaj, așa că dacă nu aveți fața destul de hidratată și cu skincare și cu tot, nu vă arăta bine machiajul și plus tonerul face foarte mult, deci aplicarea tonerului, deci tot e cel mai important. Înainte de față, în skincare, înainte de machiaj, toner, mereu. Acum voi adăuga un singur lucru nou în această rutină, care este acest Skin Tint
de la Essence în nuanța 40. Este prima dată când îl folosesc și că nu știu dacă îl folosesc bine sau nu. Niciodată nu mi-a plăcut să-mi încarc ochii foarte tare cu creme și fonduri de ten și de-astea. Așa că eu mereu când mă dau doar până la zona în care ajunge concealerul. După aceea nu mai folosesc fond de ten și skin tint-uri. Îmi place faptul că mi-am luat o nuanță puțin mai închisă decât tenul meu, așa că nu mă face să par atât de palidă, mai ales dimineața când mă machiez să plec de vreme undeva, pentru că eu sunt o persoană foarte palidă. Acum voi lua și voi aplica concealerul de la Maybelline, stați să-l găsesc. Instant Age Erase în nuanța 06, care e un pic cam prea gălbuie pentru mine, dar îmi place. Eu mereu concealerul aplic doar sub ochi pentru că nu-mi place să încarc ten. Și la început mereu îl blenduiesc cu o pensulă în forma cearcănelor și un pic în jos, iar apoi dau cu un beauty blender ca să se blenduiască bine și să se fixeze. Știu că poate pare prea închisă nuanța la fond de ten, doar că voi da cu o pudră care îl va deschide mult. Chiar că vine vorba de pudra, cum o vom folosi înainte de blush, pudra de la Essence Brighten Up, pentru că mereu o folosesc. E prea bună. Îmi place foarte mult că pe absolut orice zonă a feței o dau, fixează foarte bine machiajul și deschide la culoare tot de pe față, care mai ales prea închis, de exemplu, uitați diferența. Acum vom folosi blush-ul de la Catrice, Air Blush Matte, cred că asta se numește, este în nuanța 120 Berry Breeze și mi se e prea roz, dar îl folosim pentru că e drăguț, deși nu l-aș mai cumpăra doar la el. Formula e bună la el, n-am ce comenta, doar că nu e nuanța mea și în plus miroase dezgustător, deci ți-e scârbă să-l miroși efectiv, deci nu pot să înțeleg de ce miroase așa, pur și simplu scârbos. De obicei când îl aplic îl pun cu o pensulă și după aia îl blenduiesc cu pensula mea de blush și dau pe pensulă spray-ul de fixare de la Shein. Înainte nu puteam folosi spray-uri de fixare și pudre și de astea, dar acum simt că dacă nu le folosesc, machiajul e foarte incomplet și nerezistent, pur și simplu. Știi, nu, pe partea asta e mult mai deschis și pe partea asta e un pic mai accentuat, așa că vom folosi din nou pudra de la Essence Brighten Up. Și acum le-am adus la exact aceeași nuanță. Acum voi aplica din nou pe față spray-ul de fixare. Acum trecem la gene. Pentru gene de obicei folosesc rimelul de la Sky High de la Maybelline. Deci pun o anumită cantitate de rimel pe fiecare gen, adică pe colț pun 1, 2, 3, înăuntru pun doar 2 și mai dau pe mijloc să unesc. Iar apoi iau și mine undevesc, pentru că dacă nu vă cădea, pur și simplu se va duce tot din nou în jos pe cearcă. Iar apoi trec printre recopere de gene speciale. De obicei nu ondulez un anumit timp, pur și simplu cât simt eu că e nevoie. Acum trecem la geana cealaltă. Cu puțină apă micelară, am mutat-o din container de această sticluță cu pipetă și îmi dau pe toată pleoapa ca să iau tot fondul de ten și tot ce am pe pleoapă. Pentru că îmi place că dă un efect să pară că am dat cu culoare, deși eu nu am folosit absolut nimic. Acum voi folosi un highlighter de pe Temu, efectiv la mână de pe Temu, deci nu e absolut nimic. E pur și simplu alb, îl găsiți și la NYX, doar că de o grămadă de ori mai scump. E alb fără scupici. De obicei le iau așa și le aplic în colțul ochiului. Și înăuntru puțin. La fel în partea cealaltă. Și stați că mi-am dat pe geam, așa, și pun degetul mic să îl blendez puțin.
și îl mai aplic pe nas. Metoda aceasta și dau să-l blânduiesc. Acum pentru buze de obicei încep să mă dau un strat de vaselină înainte de orice și peste vaselină fac buzele. Acum voi folosi blush-ul de la Essence, Pink is the New Black, în colaborare cu Blackpink. Îl folosesc pe post de lip stain și îmi dau puțin pe buze. Acum voi folosi acest creion de buze de la Shein, nu știu ce nuanță e, știu că e maro. Îmi place să-l folosesc de obicei peste vaselină pentru că nu este atât de nuanțat. Iar acum voi lua o pensulă de buze și Juicy Bombul roșu de la Essence și voi da peste tot. Iar acum pentru penultimul pas voi folosi acest creion de ochi de la Avon. Cred că e de la Avon, nu știu, l-am găsit prin casă. Și îl voi folosi în interiorul ochiului pe waterline. Asta e cel mai important pas la machiajul meu. Dacă nu facem asta, machiajul meu e deloc complet. Iar acum pentru ultimul pas, acum dacă tot ați rămas aici, eu nu plec nicăieri, așa ca să ne și de machiaj. Da, deci machiajul e super, pur și simplu, dar nu voi da jos pentru că nu plec nicăieri. Începem cu buzele. Acum am pus niște apă micelară pe dischetă și voi da jos crâncenele și rimelul. Acum pe altă dischetă voi lua apa micelară de la Garnier Jelly cu neagru cu cărbune și o voi aplica pentru a da jos falul de ten de pe față, că e mult mai ușor cu ea. A treia dischetă, doar că de tura asta cu apă micelară normală și puțină. Și cam atâtea dischete au luat ca să mi se dea mie tot machiajul sus de pe față. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Pa, pa!